femeie materialistă și o spun mereu, noroc de tine că tu ai o femeie materialistă. N-am făcut sex cu soția mea de 1 an și jumătate. Bine, soția ta sau să usucă și cade între picioare, ea nu mai poate să pună pas după pas, că n-are ungere internă. La tine cum funcționează chestia? Îți plac băieții buni sau băieții răi? Mie îmi plac băieții răi care sunt buni cu mine. Eu, Cătălina, îl vreau pe bărbatul alfa, să producă, să mă îngrijească, să mă simt în siguranță și tot ala e bun. Dar eu, Cătălina, dacă îl vreau pe făt frumos pe canal, eu în primul rând trebuie să fiu Ileana Cosânzeană. Eu nu văd femeia ca pansament în viața bărbatului, eu văd ca partener. Te vreau. Adică să mă simt dorită. Și nu e soția ta? Nu. Și cum o recomanzi la 50 de ani? Prietena mea, iubita mea? E stupid. Un bărbat să mute la ea cumva, mi se pare că îl castrează, știi? Să facă ciorbă, să stea la cratiță. Dacă vrei, du-te la motă să-ți facă toate chestiile astea. Știu un singur lucru valabil pentru toți bărbații din lume, că dacă îmi cer bani în mod direct, eu te urăsc. Da, așa e. Doamnelor și domnilor, we have gathered here today. Așa începe o nuntă de obicei în alte civilizații și în alte culturi. Dar ne-am strâns astăzi aici ca să mai rezolvăm încă o bucată din ce se cheamă criza în cuplu, pentru că ultimii 3 ani de zile au declanșat lucruri pe care oamenii le ascunseseră sub preș, sub covor și au explodat. Sunt același Cezar Ionașcu care astăzi își împreunează forțele cu o doamnă pe care ați mai văzut-o în mediul online. Doamna face un lucru foarte bun pentru că se ocupă de ideea de cuplu, se ocupă de bărbați, de femei, se pune împreună într-un mod foarte fericit, ca și mine în activitatea de zi cu zi. Am vrut să am un punct de vedere feminin care să sprijine sau să conteste, o să vedeți în discuție, ceea ce eu ridic la fileu în fiecare zi. Doamnelor și domnilor, Cătălina Manole, consultant Pe relații de cuplu. pe relații de cuplu. Am avut dreptate. Bine ai venit la noi! Bine te-am găsit, Cezar, și o introducere foarte faină și mai ales foarte de actualitate, exact ce se întâmplă în zilele noastre. Fix cum ai zis, în ultimii 3 ani cuplurile au explodat în emoții și trăiri, ca să zic așa. Da, suntem într-o bulă din asta de despărțiri, de drame, de tragedii, de împăcări și tot Ce așa. s-a întâmplat? Păi ce s-a întâmplat? Am stat mult închiși împreună. Am stat mult închiși împreună și am fost nevoiți să ne punem față în față cu ce nu funcționează între noi. Asta s-a întâmplat și ne-am dat seama mulți dintre noi că avem de rezolvat tot ce am ascuns sub preș în anii ăștia. Că, scăpai, te duceai la mare, te întâlneai cu prietenii, mai plecai într-o călătorie, nu trebuia să te pui la masă și să discuți despre ce nu funcționează. Stând împreună, am fost nevoiți să ne confruntăm atât cu demonii noștri, cât și cu ai partenerului de cuplu, cu rănile pe care noi le avem, cu rănile pe care le au ei și am văzut că nu prea se pupă unele cu altele. Drept urmare, unii au rămas împreună, alții s-au despărțit, alții mai pe coate, mai pe burtă și-au dus-o așa. Acum depinde de fiecare. Dar nu vrem noi acasă? De ce să fugim de acasă? Păi vrem acasă, dar depinde cu ce asociem acasă. Pentru că unii au, nu știu, beneficiu, da? Să asocieze acasă cu emoții faine, cu trăiri faine. Pentru că au avut un mediu acasă unde au crescut bine, da? Au fost ascultați, văzuți, îngrijiți, acceptați așa cum sunt. Și mai avem acasă acela care mai mult ne-a călcat pe cap. Adică, nu știu, părinți care nu prea au fost atenți la nevoile copiilor, care n-au ținut cont de ce înseamnă copilul, care totdeauna s-au pus pe ei și ce își doresc ei de la copii mai presus decât nevoile lor. Adică, nu știu, un părinte din acela pentru care respectul contează mai mult, adică cine sunt eu în societate și cum te comporți tu cu restul oamenilor, astfel încât să nu îmi pui o pată pe ce reprezintă familia noastră. Să zicem, nu știu dacă contează asta, dar avem o persoană care are altă orientare sexuală. Dăm un caz exagerat ca să se înțeleagă, da? Pentru mine nu contează că tu ești nefericit. Pentru mine contează să fii cum vrea societatea să fii, ca eu să nu fiu făcut de râs în public. Adică prefer să îți neg ție nevoia de bază pe care o ai, aceea de a experimenta altceva decât am văzut eu cu maică ta, da? Și să fii cum îți zic eu, că altfel nu e ok. Dar asta nu înseamnă că te iubesc sau că te accept. Înseamnă că punem o mască, ascundem sub covor ce ești tu, doar de fațadă. Foarte frumoasă explicație. Dacă e să ducem această explicație despre relația părinți-copii la cuplu, că vorbeam de cupluri în toată regula, există un cuplu și între părinte și copil, pe care eu îl fracturez, de exemplu, în ceea ce fac. Copilul trebuie să plece de acasă. Corect. Mai ales băiatul, cu cât mai devreme, cu atât mai bine. Refuz în tot ce se cheamă practica pe care o fac. Ați fi foarte scurt, că sunt foarte eficient în ce fac. N-ai ce căuta într-un cuplu alături de părinții tăi. Corect. Un cuplu fericit este departe de cuibul
primordial, da? Și un bărbat și o femeie ar trebui să accepte acest lucru. Am ajuns astăzi la butoane foarte fine în care bărbatul nu are voie să mute în casa ei. Asta era și de pe vremea bunicului. Bunicul a avut o iubită, prima lui iubită, pe care chiar, nu știu, o îndrăgea foarte mult și ar fi dorit din tot sufletul să rămână cu ea, doar că ea era singură la părinți și condiția ca ei doi să rămână împreună și să se căsătorească era ca el să se mute la ea. Lucru pe care nu l-a putut accepta, adică pur și simplu... E din moi strămoși. Da, e ceva înrădăcinat în istoria noastră, drept urmare, cumva, cred că mai e pe undeva ideea asta. Îți ia din bărbăție dacă te-ai mutat la ea. Da. Există femei care au casa lor. Da. Și asta e un fapt de apreciat imens. Da? Vin dintr-o vreme în care nu era voie sau nu era voie, nu era prea posibil ca femeia să aibă casa ei. Și sunt femei care au casa lor. Și mulți mă întreabă, dom'le, ce să facem dacă totuși m-am îndrăgostit de o femeie care are casa ei și eu nu am casa mea, mă mut la ea? Eu nu știu dacă aș recomanda să te muți la ea, depinde cum gândiți fiecare. Dar dacă un bărbat se mute la ea, cumva mi se pare că îl castrează, știi? Pentru că sunt regulile ei, casa ei. Tu trebuie să te supui regulilor din casa respectivă. Dacă nu-ți place, pe acolo e ușa. Corect. Și tu ca bărbat nu poți să te impui. Adică, scuză-mă, mă impun, bat pumnul în masă, dar în casă la tine, știi? Scuză-mă, te rog. Le-am dat un sfat mai prietenesc. Puteți închiria casa femeii de comun acord. Banii de chirie se fac bani pentru cumpărături. Da? Exact. Femeia costă, în fapt, lunar, dacă eu să iau mult mai mult decât un bărbat. Da, adevărat. Undeva cam de 5-6 ori am calculat eu. Doar machiajul cât costă. Cremele și alte. Și toate celelalte, da? Și noi vrem femeie frumoasă și frumusețea femeii costă și mai mulți bani. Deci femeia în sine costă niște bani, mult mai mult ca... Femeia frumoasă costă și mai mulți bani, da? Mentenanța. Și ca să sar dintr-una în alta, aici bărbatul care nu are și nu poate aduce pentru că e în lipsă de resursă, da? Spune femeie materialistă și o spun mereu, noroc de tine că tu ai o femeie materialistă. Că te va crește. Exact, că te ajută să evoluezi, îți dă motive pentru care tu să faci mai mult. Dacă ai o femeie care se mulțumește cu, nu mai duc astăzi la sală, nu mai fac niciun masaj, nu mai mergem nicăieri, ne culcăm și aia e. Unde mai evoluați? Adică care e rostul ca voi doi să mai faceți chestii împreună? Vorbeam de fugitul de acasă din pandemie și această speritură. Aoleu, am parteneri când au stat în lockdown împreună și am sezat și asta în practica cu oamenii. Au fugit efectiv și au dat seama că sunt într-un cuplu după 5, 6, 30 de ani. Unii și-au fugit. Da, eu bărbat fug în fiecare dimineață din casă pentru că trebuie să produc. Ala e rolul meu, printre altele, dar seara mă întorc acasă. În această acasă eu ar trebui să găsesc căldura femeii. O mai găsesc astăzi, Cătălina? Depinde de femeie și depinde de ce ți-ai ales. Noi alegem femeia, ca bărbat, nu noi. Bărbații și ale femeia în funcție de ce au văzut în copilărie ca model, ori mama, ori sora, ori bunica, ori învățătoare și așa mai departe. Ce au văzut ei, da? Bun, dacă femeia respectivă ți-a oferit căldură, îngrijire, iubire și așa mai departe, o să-ți alegi o femeie în același fel, care să se potrivească cu ce ai învățat tu. Bun. Dacă tu, în schimb, ai avut o mamă cicălitoare, nemulțumită în permanență, tot timpul trebuia să ai iubire din aceea condiționată, mănânci tot din farfurie, nu te ceri cu frate, tu faci temele dacă nu e 10, bla bla bla, știi? Și o să-ți alegi o femeie cață, adică care în permanență o să te toace. Nu faci suficienți bani, adică nu să te motiveze, ci o să te toace, o să te mănânce, o să te facă să ai senzația în permanență că nu ești bărbat. Pentru că asta ai simțit în copilărie în raport cu mama ta. Nu te vedea pe tine ca și viitor bărbat, te vedea pe tine ca și copil. Drept urmare, în relația cu femeia respectivă o să te simți copil în continuare. Asta până îți dai seama de ce aleg eu femeile respective. Adică în loc să stai să te plângi, sunt nefericit, se comportă cu mine ca și cum aș fi un nimeni, șterge cu mine pe jos, nu mă respectă. Uite-te, ok, dar tu de ce ai ales-o și de ce alegi în continuare să fii cu ea? Aici ar trebui să te uiți, nu să te plângi, ci să vezi cum poți schimba tu modelul pe care l-ai ales și pe care îl duci în continuare. Văd foarte multe femei care vorbesc și viceversa, și bărbați care vorbesc urât de partenerilor. Senzația mea omniprezentă este că acești oameni, atunci când vorbesc urât de partenerilor, în fapt vorbesc urât de ei. Corect. Cum îi vezi tu pe oamenii ăștia? Hai să ne gândim un lucru. Noi alegem. E vorba aceea, știi? Tu îl vrei pe făt frumos pe calar, da? Eu, Cătălina, îl vreau pe bărbatul alfa, să producă, să mă îngrijească, să mă simt în siguranță și tot ala e bun. Dar eu, Cătălina, dacă îl vreau pe făt frumos pe calar, eu în primul rând trebuie să fiu Ileana Cosânzeană. Și Ileana Cosânzeană cum era? Feminină, drăgăstoasă, caldă, toate lucrurile astea. Bun. Deci nu am pretenția să găsesc bărbatul ăla dacă eu nu sunt ceea ce are și el nevoie. Dacă tu vrei o femeie caldă,
iubitoare și așa mai departe, asigură-te că tu îi creezi mediul în care ea să poată fi așa. Pentru că dacă tu nu produci, da? O obligi pe ea să se ducă și să aducă, nu? Adică ori se desparte de tine și își găsește altul, cum se întâmplă destul de des, adică m-a părăsit pentru altul cu mai mulți bani, ori se duce ea și aduce ce tu nu poți să procuri. Adică femeile acelea care muncesc cot la cot cu bărbatul pentru a considera, nu știu, căminul mai bun. Nu? Există bărbați care în lipsa resurselor vând femeii timp și parte romanțioasă. Aici depinde de limbajul iubirii al fiecăruia. Adică sunt femei pentru care nu contează atât de mult banii. Dacă eu am ca limbaj al iubirii, nu știu, timpul petrecut împreună, o să apreciez mai mult faptul că tu nu te duci 5 ore pe zi în plus la muncă și că lucrezi program fix de 8 ore, da? Dar ale 5 ore mi le aloci mie și mergem, nu știu, ne plimbăm împreună, mâncăm împreună, gătim împreună, facem chestii împreună. Dar dacă eu sunt o femeie care am ca și limbaj de iubire serviciile sau cadourile, o să caut un bărbat care să-mi ofere mie lucruri materiale, pentru că așa mă simt eu iubită. Adică îmi doresc o mașină, îmi doresc o casă, îmi doresc haine, îmi doresc tot ce ține de partea materială, pentru că ăsta e modul în care eu mă simt iubită. Adică nu cred că ar trebui să judecăm oamenii că sunt materialiști sau că am nevoie de timp. Pur și simplu să ne uităm la ce limbaj de iubire are celălalt. Ca tu să-i oferi pe înțelesul lui. Nu cumva există în practică în rândul femeilor care știu că sunt frumoase, știu despre ele că sunt frumoase. Există femei care sunt frumoase și nu știu despre ele că sunt frumoase. Dar le luăm și care vor să fie deștepte. Da? Există femei frumoase care vor să fie deștepte și femei deștepte care vor să fie frumoase. Și aici nu-și asumă rolul. Dar duc logica ta mai departe, ca să ajungem undeva până la rădăcină. Există în rândul femeilor frumoase care știu despre ele că sunt frumoase, din care tu ai cunoscut, da, 2, 10, 500. Femei frumoase desprinse de materialitate? Păi femeia frumoasă, fie vine, adică care își menține frumusețea, da? Nu că e frumoasă din naștere și natural, totul, știi? Ok. Acolo e vorba despre altceva. Da? Dar dacă femeia respectivă trebuie să-și mențină frumusețea, adică mergi la salon, vopsit, unghii, nu știu, masaje, creme, injecții, operații și așa mai departe, alea trebuie să vină cu un capital. Adică nu poți să întreții asta dacă nu ai de unde. Hai să precizăm băieților și bărbaților de pe recepție și niște cifre, pentru că aceste vorbe probabil sau această logică a fost enunțată. Aș vrea să aud din gura ta, femeie, estimativ. Da? Dă-mi un range de valori. Între cât și cât costă frumusețea unei femei între 30 și 35, 30 și 40 de ani, că probabil dacă înaintăm în vârstă costă mai mult, da? Cât costă frumusețea unei femei, femeia ta, pe lună, în fiecare lună, la un nivel decent? Un minim, un maxim, ok, dacă e o femeie care nu își dorește operații estetice, da, pentru că alea intră cu alte costuri. Alea ți le spun eu pe de rost. Da, așa. Păi nu știu, ce trebuie să-și ia? Trebuie să-și ia în fiecare zi cremă. În fiecare zi, în fiecare lună, ea trebuie să aibă cremă, ser de față, cremă de zi, cremă de noapte. Băieții o să clipească foarte des și o să amețească. O cifră mă interesează. Păi nu știu, cifra, sunt creme care costă și 1000 și un pic de euro, adică depinde de bugetul fiecăruia. Mediu. O femeie folosește măcar 2000 de lei pe lună pentru lucrurile de bază, da? Dar lucrurile de bază incluzând mers la sală, adică abonamentul la sală, ce face ea, da? Merge la sală sau yoga sau pilates sau ce o face ea, bun. După asta cremele, care sunt destul de scumpe, da? Pentru că folosești întâi ser, apoi cremă. Te rog. Cremă, da, apoi unele femei merg și își pun extensii de gene, da? Gene, apoi sprâncene, apoi, nu știu, unghii. Ok, apoi avem vopsitul, pentru că dacă vrei un blond și îți cresc rădăcinile, bine, cine preferă rădăcinile, cine nu? Așa trebuie să mergi în fiecare lună să-ți vopsești rădăcinile, din nou, între 500-1000 de lei, depinde de fiecare. Okay. Adică dacă vrei o femeie care să arate într-un fel în permanență, să nu mai zicem de haine, la haine nu mai intrăm acolo că... Așa, dacă vrei o femeie care să arate bine în permanență, trebuie să înțelegi că fie vine dintr-o familie bogată, înstărită, care să-i permită stilul de viață și alegerile pe care le face în materie de frumusețe, fie o întreții tu, fie se întreține singură. Dacă o întreții tu, nu trebuie să te plângi de faptul că e prea costisitoare, dacă se întreține ea, nu trebuie să te plângi de faptul că lucrează prea mult. Adică... Eu nu știu varianta C. Varianta C e aia cu întreținutul singură și cu bărbat lângă. Frumusețea poveștii bărbat-femeie constă în plata facturilor de către el, inclusiv această listă. Da. Și ce ai enumerat tu, acești 2000 de roni pe lună, care poate fi o sumă imensă pentru... Da, sau poate fi o sumă infimă pentru altcineva. Poate fi o sumă infimă.
Pentru că 2 sticluțe de 200 de mililitri de parfum bun, nu cel din retail, costă 2500-3000 de ron și se consumă într-o lună. Nu mai băgat asta. Da, să nu mergem creme, epilat, gel de Bun, duș. eu spun că în realitate, tu ai fost elegantă, ai fost decentă, Pentru toată lumea, pentru că... un minim care presupun, pun eu la pachet, Da. hrana foarte bună a femeii de lângă tine, restaurantele, călătoriile, care sunt necesitatea femeii și tu la operă, da? De ce am pus toate astea? Pentru că femeia de lângă tine e cartea ta de vizită. Eu dacă n-am o femeie elegantă lângă mine, eu sunt nimeni pe lume. Exact. Așa Te reprezintă. mă reprezintă. Ca să nu mai tipăresc cărți de vizită, că sunt o cheltuială mare sau să nu mai explic bărbaților din prejur cine sunt. O am pe Oxana lângă mine. Și Oxana poartă Manolo Blahnic. Dacă asta și-a luat ultima dată. De ce? Pentru că așa am decis. Eu pentru mine, despre banii mei către ea. Și așa e firă să fie. Nu? Bun. Ok, e un nivel de viață și un anumit standard spre care invit pe toată lumea să vină. E un parcurs, da. E un efort, da. E o durere, da. Da, dar nu toată lumea poate să-și permită genul acela de femeie. Dar toată lumea poate să-și permită azimutul ăsta. Da, să zicem, dar... Bun. Deci, o cheltuială medie înseamnă un 3-4 mii de euro pe lună, de fapt. Eu știu ce zici tu, dar... Și eu știu ce zic eu. Dar noi trebuie să ne gândim că nu toți trăim într-o anumită clasă, da? Adică sunt și oamenii care nu-și permit chestiile astea. Și sunt, dacă vrei, sunt și creme mai ieftine, există și abonamente la sală mai ieftine și parfum mai ieftine. Dar eu cred că oricât de mult ai dat pe toate astea, dacă tu nu ai atitudinea, adică degeaba, că sunt și femeile acelea care ele chiar arată țiplă, bombă, cum le vrei. Dar sunt ieftine, adică din atitudine. Ai altceva. Îți dai seama că... Ai alte industrie. Da. Și dacă vrei ca femeia ta să te reprezinte, încearcă să o ajuți și să evolueze și emoțional, spiritual, și clar. cultural și așa mai departe. Pentru că dacă te reprezintă din toate punctele de vedere. Adică nu doar ambalajul, când deschide gura trebuie să zică ceva. Da. Și hai să băgăm și cursurile pe care trebuie să le facă de dezvoltare personală. Da, absolut, și absolut. alte lucruri de genul ăsta, da. Când am rostit suma asta, eu de fapt mi-am calculat bugetul lunar ca bărbat. Când zic 3-400 de euro acord și plătesc femeii mele, 500 de euro plătesc către femeie, 3-4 mii de euro înseamnă că, ca să punem o concluzie acestei povești, cine cui plătește cât, aș vrea să cădem de acord asupra unui la sută, pe care eu, bărbatul, sunt obligat să-mi premiez femeia. Eu am căzut de acord cumva în mintea mea, conform cu ce am studiat și ce am văzut, mai ales în estul lumii, nu în vestul lumii. Vestul lumii despre dezvoltare personală, halucinații și alte chestii. Estul lumii despre capacitare. Adică ce am și ce străna maxim. Și școala rusoaicelor în orice domeniu bate la fund și de departe orice curs de natură occidentală care e subțire și superficial. Hai să o luăm pe aia dreaptă. Dacă mă ducem spre China, spre Japonia, e același lucru. 10% din bugetul bărbatului, ca să nu mai fie discuția despre bărbatul plătește tot și tu, Cezar, ne super pe noi. Nu? 10% măcar trebuie să ducă către femei. Și în funcție de acest buget, eu știu cine ești tu. Da. Sau mai există posibilitatea cealaltă, adică, nu știu, tu întreții tot, adică casă, copii, masă, toate chestiile astea, da? Benzină, mașina mea, mașina ta, tot. Și ea, din ce produce ea, dacă produci și dacă îți dorești o femeie care să lucreze, se întreține pe ea. Da. Și tu întreții acest aspect al ei particular, că înclinați ei. Bun. Exact. Ca să sărim dintr-o în alta. Am lămurit, mulțumesc. Am lămurit femeia, bărbatul și banii. Mă mai interesează un aspect. Vechimea relației. Foarte mulți îmi scriu despre povestea celebră cu Ioan și Maria. Ioan stătea la gardă într-o zi, sprijinit așa și vecinul Grigore, ce faci? Ioane, ce faci? Bine, Grigore. Păi, a vorbit a mea cu mătra, cu Maria ta, Ioane. Așa. Și Maria i-a spus că ar vrea să se căsătorească cu tine. Cum e, mă, Ioane? Apoi, știi cum e, mă, vecine, eu și Maria suntem de 7 ani împreună și Maria a cam îmbătrânit, nu mai place ca la început. E un banc tradus din limba rusă. Adică a stat 7 ani cu ea. Am bătrânit și acum nu-i prea mai place și n-ar mai lua-o de nevastă. În practica de fiecare zi eu văd acest cuplu care lungește așa și trage pe uscat o targă multă vreme și la un moment dat
tot scobesc în consultanțele private și tot încerc să caut problema și la un moment dat întâmplător îl întreb, dar de câtă vreme sunteți împreună? De 12 ani. Și nu e soția ta? Nu. Și cum o recomanzi la 50 de ani? Prietena mea, iubita mea? E stupid. Deci mie îmi pare că de la o vârstă încolo să spui la 55, la 60, la 70 de ani vă prezint pe prietena mea, e o devalizare socială. Deja e... Eu mă apropii vertiginos. Nu. Dacă mi-aș prezenta prietena... Nu, zic, de la 50 de ani cred că v-ați hotărât dacă rămâneți împreună sau nu. Adică până la 50 de ani era cazul să vă hotărâți, rămânem sau nu rămânem. Nu, am văzut divorțuri după 35 de ani. Nu. Eu zic de relațiile astea lungi, de 12 ani, în care, sau poate că n-au ca valoare căsătoria, adică lor le e ok așa și n-au nevoie de actul care să îi unească. Pentru că, nu știu, uneori fi împotriva societății, vor ei să fie mai comozi și să nu se conformeze normelor. Dar dacă unul dintre ei își dorește căsătoria și celălalt o amână, pe motiv că nu avem bani, nu e timp, nu e, acolo e o problemă. Adică unul nu e hotărât că își dorește să facă pasul respectiv și celălalt stă după el așteptând că mai bine aștept decât să ne despărțim. Asta trebuie să se discute. Vrei sau nu vrei, stăm sau nu stăm. Dar depinde ce își doresc amândoi. Dacă eu îmi doresc și prietenul meu nu își dorește, e clar că ne pierdem timpul unul altuia, nu? Exact, adică exact. Batem apa în piuă, ca să zic așa. S-a ajuns la discuții inclusiv, nu ne putem căsători anul ăsta, nu putem face nunta sau nu, eu nu pot naște un copil pentru că nu s-a mărit încă salariul și n-am primit bonusurile. Sunt discuții, în toate clădirile astea de sticlă care ne înconjoară, sunt aceste discuții acasă. Îți poți imagina? Da, păi de ce sunt discuțiile astea? Pentru că unul dintre ei nu-și dorește să facă pasul respectiv din N motive, nu știu. A văzut în familie că să fii căsătorit nu e ok, pentru că mama îl cicălește pe tata sau tata consumă toate resursele, nu aduce bani acasă, nu contează ce au văzut ei, dar au ca și model ideea că eu nu vreau să fiu ca ei. Ca ei înseamnă să fiu căsătorit, pentru că căsătoria i-a dus pe ei în pragul scandalurilor pe care le aveau, stilului de viață nesănătos, nefericit, toxic în care se aflau. Da, căsătoria i-a obligat să rămână împreună. Pentru că sunt familiile acelea în care au stat 25-30 de ani doar pentru că sunt căsătoriți și ce o să zică lumea dacă divorțăm. Dacă tu ai trăit într-o familie de genul ăsta, ideea ta despre căsătorie nu e tocmai cea mai favorabilă. Adică uite-te cu ce asociezi căsătoria și înainte de a spune partenerul meu nu vrea să mă ceară de soție, discută cu el. Tu de ce nu vrei să te căsătorești? E o problemă la mine? Nu mă vrei pe mine? Sau ideea ta despre instituția căsătoriei e diferită? Și hai să vedem dacă putem rezolva. Dacă nu rezolvăm, eu asta îmi doresc, că nu vrei și hai să ne strângem mâna. Adevărat. E un aspect care pe mine mă întristează, dacă mă întrebi. Deci pe mine mă întristează cumplit apropo de raportarea cuplului din intimitatea lui la mediul extern. Foarte tare mă întristează. Înțeleg de facto această realitate, nu putem să trăim putem să trăim cu toții desprinși de pământ sau paralel cu această realitate, dar în momentul când eu am luat decizia cu femeia mea, da, într-o comuniune civilă, nu știu, religioasă, e a noastră. Nu depinde de niciun factor în maturitatea lucrurilor. Vorbeam la început că vorbeai de relația părinte-copil. Sunt foarte multe cupluri în care amândoi sau unul dintre ei au încă postura de copil. Da. Și se raportează, adică partenerul de cuplu este mama mea, de fapt nu este... Da, și sunt și bărbați și femei. Hai să luăm bărbații întâi, că la femei e mai întâlnită chestia asta, în care ea ajunge să se comporte ca și cum ar fi mama lui. Okay. Și sunt sintagmele astea, nu sunt măta, scuze limbaje, dar nu mai luat, dacă vrei, du-te la mătă să-ți facă toate chestiile astea, adică, dar cumva, din nou, aici e vorba de femei și de ce a văzut ea. Dacă ea o asociază pe mama cu faptul că mereu gătea, mereu era neîngrijită, mereu trebuia să facă curățenii și tată doar venea acasă și mai făcea și scandal peste și era în permanență nemulțumit, poate și de cum era mâncarea în farfurie, eu nu vreau să ajung în locul ei. Pentru că nu vreau să ajung în locul ei, nu o să-ți fac mâncare, nu o să fac curățenie, nu o să-ți pun rufele la spălat, eu sunt independentă. Pentru că nu vreau să fiu din nou cum a fost ea în tot timpul ăsta și am văzut-o nefericită. Dreptul mare, o să mă duc și o să lucrez până îmi sar capacele, o să am banii mei, o să am casa mea, o să am tot ce vreau eu ca să nu depind de tine. Dar din nou e de văzut. De ce ți-e frică să depinzi de bărbatul de lângă tine? Da, exact. De ce frica asta? Pentru că s-a transpus independența feminină dincolo de cuplu și a luat-o pe arătură. Păi, hai să e super, adică e super ciudat. Eu n-am nimic. Femeia poate fi independentă, n-am nici cea mai mică problemă. Atâta vreme cât decizionalul în cuplu, legea, cetatea, protecția, bărbatului, e asumată, e responsabilitatea lui, da? Acasă, nu
în peiorativul să facă ciorbă, să stea la cratiță. Nu, dar să... Nu, dar să organizeze acasă. Oxana mea. N-am alt exemplu. Da? Zic din casă. Eu am ciorbă în casă. Borș ucrainean. Copiii sunt spălați. Doar că ea a delegat unor femei pe care le plătesc. Exact. E atât de simplu. Trebuie să se ocupe de organizarea, nu de facerea propriu-zisă. Trăim alte vremuri. Și Oxana e o femeie independentă. Exact. În același timp are și ea lucrurile ei pe care le face. Imense lucruri, unele chiar nu zici la nimeni, poate mai mari decât ale mele. Da, păi vezi, tocmai asta cred că nu înțelegem noi majoritatea. Noi avem senzația că trebuie să fim într-un anumit fel. Nu, dacă tu lucrezi suficient, ca bărbat sau ca femeie nu contează, și îți permiți, da, să delegi alte persoane să facă lucrurile pentru tine, ok. Dar dacă tu știi că nu poți să oferi asta, dar nici material și nici tu ca persoană, da, adică să te ocupi de familie, de copii și de educația lor și așa mai departe, nu-ți asuma să formezi o familie cu cineva dacă știi că nu vrei să faci chestiile astea, pentru că nu o să ajungi decât să devii frustrată. Adică o să ajungi să urăști copiii, respectiv nu neapărat să urăști, dar să, nu știu, te descarci în permanență pe ei. Și știm destule exemple. Adică asumă-ți, dacă ți asumi că ai făcut un lucru, du până la capăt. Relația asta de care vorbeam, am mai spus-o poate în poveștile mele, a început la o masă în care am preluat vreo discuție, erau 10-12 persoane, seara în care am cunoscut-o pe Oxana prima dată. Tot debitul meu verbal a fost despre să nu faceți copii până nu aveți bani. Da? E vinovat cel care face copii. Și ea s-a uitat la mine, îmi mânca din farfurie, țin minte. Nu o cunoșteam, mă mânca din farfurie. Cu un curaj imens, că știa că sunt leu, dacă lui pradă, dacă se apropie cineva, probabil, a simțit. Și a zis, ieșind afară după ce ne-am plimbat în noaptea aia, eu și cu tine o să avem 5 copii. Păi, asta e. Astăzi când vorbim, avem 5 copii. Cert este că i-am văzut negând ideea de copil, dar a întrezărit în mine potențialul. Făt frumos de care tu vorbeai, ca să anunțăm fetele și femeile pe această cale, nu există decât la nivel de potențial. Da. Sau există, ca să nu punem negație, doar la nivel de potențial. Nu există în varianta lui. Există, dacă are 60 de ani. Nu există în valoare supremă, ca în matematică, da? Există într-o valoare cu virgulă pe care tu, femeia, vii te apropii, da? Și o să facem un exercițiu, uite. Pentru 10 secunde, eu sunt bărbatul din viața ta, sunt partenerul tău. Știu un singur lucru valabil pentru toți bărbații din lume, că dacă îmi cer bani în mod direct, eu te urăsc. Da, așa e. Bun. Știm cu toții treaba asta, da? Bun. Dar, fii Cătălina, femeia înzestrată cu atâta talent, care îmi întrevede potențialul și cerem ceva de natură bănească, fără să-mi cer bani. În scopul propriu, adică vreau să-mi achiziționez ceva sau vreau să... Pentru noi, pentru tine, scopul e mai puțin relevant. Okay. Forma în care o faci. Așa ca tips and tricks pentru cei care ne privesc. Hai să nu iau pentru mine, dar ca să nu fac... Cum vrei tu. Păi uite, stăm pe fotoliul ăsta. Ok. Pare cam... E rustic, da, e mai vechi așa, dar cred că ar merge și ceva mai modern, te-ai gândit? Excelent. Să-l vedea să sunt niște fotolii mai faine. Excelent. Nu? Mâine dimineață la prima oră mergem la Natuții sau unde mergem și luăm cele mai... Da, să vedem ce putem. Da, minunat. Sau dacă vreau pentru mine, nu știu, parcă încep să fac riduri. Nu crezi că ar trebui să-mi iau o cremă mai, nu știu, mai puternică, antirid? Știu adresă corectă? Da, știi și niște doamne care fac niște masaje faciale. Înainte sau după prânzul de mâine? Hai să vedem, ne gândim ce avem de făcut. Perfect. Adică, dacă vine la tine și zic... Așa se cere bărbat. Dăm și mie 500 de lei. What the fuck, pentru ce? Du-te voi. Da, dar dacă propui omului, știi, și explici la ce îți trebuie sau de ce v-ar face bine Excelent. lucrul respectiv... Deci femeia lucrează cu manta. Da. Întotdeauna dă cu manta pe masa asta de biliard a vieții. Nu lovește direct. Știi că dintotdeauna s-a zis că femeia era cea care îndruma bărbatul. Pentru că, indiferent că era amantă, că era... Nu contează. Adică ele erau cele care... Bărbatul, da, e puternic, el e forța virilă. Dar fără femeia din spatele lui care să-l conducă... Foarte bine, Cătălina, foarte bine. Nu, asta e calea, singura cale. Și cred că și cel mai puternic bărbat, că sunt bărbații ăia care au senzația că nimeni nu-i dă pe spate, cred că și pentru bărbatul respectiv există o femeie care să îl înmoaie, știi? Adică în intimitate cu care să fie
Întotdeauna. Da. Îți garantez că întotdeauna e așa. Da, și cred că cu cât ești mai dur în exterior, da? Adică în societate, cu atât ai nevoie să te ia cineva în brațe și să te simți acolo acasă, știi, să fii doar cu... Și aș completa, aș pune un adendum mic aici. Da, ai această nevoie în fiecare zi, mai ai o nevoie după ce se termină strâns în brațe. Să vină lumina în fiecare dimineață, la fiecare răsărit de soare și tot aceeași femeie, da, de principiu cea pe care o respecti, mama copiilor tăi, cum în cazul meu, să-ți dea un șut în fund ca să te duci și mai tare în lume. Te motiveze, da. Pentru că fără ăsta există tendința supremă la bărbat ca pe laude sau pe bani să ne culcăm foarte repede și să zacem acolo. Adică dacă întotdeauna te dezmiardă, te alindă, așa, să nu mai ai senzația că trebuie să faci mai mult, că ești oricum suficient de bun, nu? Cum ți-ai împinge bărbatul mai departe? Să zicem unul căzut, un înger căzut. Bărbatul tău e îngerul tău, e Dumnezeul tău, da? Respecție lumina ta. Cade la un moment dat. Se întâmplă multe în lume. Primește o lovitură semi-fatală, da? Foarte aproape de noi și cade. Îl vezi cum a căzut. Cum te apropii? Ce îi spui? Cum îl ridici? Cred că în primul rând trebuie să te așezi lângă el. Adică să simtă că e cineva care și în momentul în care el e la punctul ăla cel mai de jos, e acolo cu el și își ține de mână. Sunt aici, nu plec. E nașpa acum, o să fie și bine. Acum sunt aici, te înțeleg, te susțin. Nu o să te rog de multe ori. Poți să mai zici odată, te rog eu frumos, cuvintele astea magice pe care le adresezi bărbatului căzut? Nu mai știu exact ce am zis. Nu plec. Nu plec, da. Adică Mai zi odată tare. aici, să lângă tine, chiar dacă ți-e rău, o să treacă. Nu, eu nu plec. Dar cred că asta e foarte important, să simtă că și când e... Dar cred că toți avem, indiferent că suntem femeie sau bărbat, avem nevoie de acel cineva care e lângă noi și când e cel mai greu pe planeta asta. Adică aparținem cuiva, e acolo lângă noi. E... Știi de ce am pus accent pe asta? Nu cumva foarte multă vreme. Din generații un pic diferite. Nu cumva de foarte multe ori, mai ales tranziția asta sau ultimii 30 de ani, ne-am impus în noi comportament uman de genul dacă nu-mi convine ceva, mă ridic și plec. Da. În relații. Dar de ce mă ridic și plec? Oare de ce, Cătălina? Pentru că mi-e frică. Adică eu nu am capacitatea să accept în mine pragul ăla de jos și nu vreau să-l văd nici în tine. Pentru că dacă tu te-ai dus atât de jos, înseamnă că mie o să-mi fie rău. Dacă tu mă susțineai în toate lucrurile pe care le faci, asta înseamnă că acum o să-mi fie nașpa, adică nu o să mai fie ok. Și nu vreau să mă simt așa, de urmare mai bine plec și găsesc pe cineva care e bine, care e sus și care îmi dă mie aceeași stare. Adică mai mult noi căutăm să zicem că e despre celălalt, știi? L-am părăsit pentru că nu mai avea bani, nu l-am părăsit pentru că eu nu mă mai simțeam într-un anumit fel lângă el când nu mai avea bani. Și avea el manifestări ciudate care m-au împins pe mine în afară. Nu știu neapărat dacă avea el manifestări ciudate, dar cine sunt eu fără banii lui? Sau fără lucrurile pe care mi le oferea. Noi trebuie să ne uităm foarte atent care e motivul pentru care am intrat în relație. Pentru că se poate întâmpla ca un bărbat cu bani să atragă lângă el o femeie care nu are neapărat cele mai bune intenții în ceea ce îl privește pe el. Adică interesele ei să fie de altă natură. Și în momentul în care bărbatul ăla a căzut, ea nu e acolo să-l ridice sau să-l susțină. Ea se duce și îl găsește pe următorul care e la nivelul la care era el când l-a cunoscut. Adică poate ar trebui să testezi un pic femeia cu care îți dorești să întemeiezi o familie dacă ești un bărbat potent financiar. 1, 2, 3 teste care îți vin acum ad hoc, așa, fără să le gândești foarte mult. Nu știu, aș duce undeva într-o călătorie din asta, prin Africa de Sud, da? Okay. În care să trăim rudimentar, să văd dacă e ok cu mine și când e nemâncată și când e obosită și când e nedormită. Adică să-i văd toate stările, toate trăirile. Dacă le scoate asupra mea, în loc să găsească soluții, înseamnă că asta o să facă și în momentul în care lucrurile nu funcționează între noi în viața normală. Și se zice că omul îl cunoști exact când te duci în călătorie. Da, când te duci în călătorie și vezi cum se manifestă. Cred că ar fi unul dintre teste. Apoi ce ai putea să mai faci? Nu știu, măcar o lună de zile să nu mai suplimentezi stilul de viață pe care îl aveți. Și să vezi dacă, adică nu știu, poți să-i spui, uite, am pierdut toți banii. Înainte să te căsătorești cu ea, nu mai putem să întreținem același stil de viață. Ești ok cu asta? Găsim o cale împreună sau dacă rupe ușa, din nou, nu e ce ai tu nevoie, nu? Cum ai mai putea să faci chestia asta? La fel, cred că cel mai ușor îți dai seama de omul de lângă tine dacă te prefaci că nu mai poți să îi oferi ce îi oferai până atunci. Și vezi, stă cu tine pentru ce îi oferi sau stă cu tine pentru ceea ce ești și pentru felul în care se simte în prezența ta. Sau aș plusa cu 4, cu un asterix, așa, la ce ai spus. După masa de seară, cărei notă de plată a fost de 300 de euro. S-a pus să plătească. Nu, niciodată. Nu, asta nu. Nu-mi permite grupa sanguină, dar mă operez, e ok.
să aduc o plasă de cumpărături, cu ardei, ceapă, cartofi, să o pun în brațe și să nu zic nimic. Ok. Să plec și diseară să găsesc o supă sau o ciorbă. Dacă nu o găsesc, a picat testul. Da. Și mai e ce, uite că acum s-a declanșat teste de la mine pentru mine. Și le făceam și involuntar când eram mai tânăr. Ideea e că atunci când te aduc în teritoriul meu, în spațiul pe care eu îl locuiesc, casa mea, da? Eu să nu văd că tu ai trecut pe acolo. Adică să fie atât de subtil încât să nu... Adică să nu facă cum face un melc. Înțelegi? Să nu lase o înțelegi, mucilaginoasă. Da. Valabil și la bărbat. La bărbat se numește discreție, la femeie se numește eleganță. Să nu lași urme pe unde trece. Bine, asta cred că... Unii nu știu. Da. Unele nu știu și își permit acest lucru să lase dăre peste tot pentru că ele sunt femeile dorite. Și le poate să lase dăre pe unde vor. Vorbesc din practică. Asta cu femeile dorite, din nou, trebuie să ne uităm cum a ajuns femeia respectivă să creadă asta despre ea. De obicei, femeile dorite sunt femei care au fost foarte alintate în copilărie. Și asta. Adică răspățate și au ajuns la concluzia că totul li se permite. În momentul în care totul ți se permite, tu poți să te comporți oricum. Adică nu mai trebuie să fii, nu știu, elegant, manierat. Nu, mie mi se permite oricum. Adică pot să dau și un șut în fund că tu nu mă judeci. Dar, din nou, de ce vrei femeia care să te facă să te simți într-un anumit fel? Pentru că femeia care are senzația că e în permanență dorită se și comportă într-un anumit fel cu tine. Corect. Și, Corect. din nou, întoarce-te la tine. De ce eu accept pe cineva în viața mea care să mă facă să mă simt așa? Există două feluri de cupluri, din ce am văzut, ca manifestare constructivă sau destructivă, ca să le iau. Există o 92-93% care pornesc de la ideea de a face frumos împreună pentru a rămâne împreună, da? Iubita mea, pisi, iubi, Dracula, toate chestiile astea, Okay. da? Care, aparte că sunt redundante, plictisitoare, o plăsmuială foarte, foarte subțire versus, ceea ce accept dintotdeauna. Și ei tind mereu împreună, neavând ce să ofere de fapt unuia celuilalt, tind să facă frumos la infinit și de desubt e putred. Versus. Ce am descoperit în cuplul pe care l-am construit în ultimii ani cu Oxana și am întâlnit și la alte cupluri care funcționează. În mod subiectiv a pornit de la traume comune pe care fiecare a încercat să le rezolve sprijinul de celălalt, da? Și pietrele astea foarte tari s-au macerat în timp. Ce a rezultat? A rezultat dezvoltare individuală în cuplu. Deci noi plecăm în fiecare dimineață spre dezvoltare individuală. Orice om din celălalt gen de cuplu, dacă ar privi, ar zice, dar voi sunteți separați. Da. Nu. A forma un cuplu nu înseamnă să stai Bot în bot toată ziua. pot să zic eu, mă iertați, echipa cur în cur. Da? Nu poți să stai cur în cur, oameni buni, toată ziua. Prefer dezvoltarea individuală și revenirea în cuib cu prinosul de bogăție, de abundență pe care le-ai luat din lume, manifestându-te individual. Cum preferi? A doua variantă pe care ai zis-o și tu, și hai să ne gândim într-un singur fel. Dacă noi stăm toată ziua împreună, deci toată ziua, da, facem totul împreună, unde mai e noutatea aceea despre cum ne mai dezvoltăm, despre ce mai discutăm? Pentru că tu nu mai ai ce să-mi stârnești mie ca și curiozitate, adică nici măcar nu poți să mă întreb, dar oare unde a fost, dar oare ce a făcut, dar oare a fost dor de mine? Adică s-a gândit în tot parcursul ăsta, cât a stat, plecat 12 ore, s-a gândit, oare ce mai fac, e dor de mine, abia așteaptă să vină acasă. Și gândește-te, când stai cu cineva toată ziua, îți mai e dor de persoana respectivă, mai simți că poți să o pierzi, mai simți că poate apare și altceva mai interesant pe parcurs. Noi suntem atrași de partenerul nostru de cuplu cel mai mult când avem senzația că putem să-l pierdem. Adică când îi vedem valoarea, când știm că bărbatul ăsta de lângă mine poate oricând să aibă pe altcineva, dar totuși mă alege pe mine în fiecare zi. Minunat. Adică despre asta. Minunat. Da. Că cei mai mulți bărbați, minunat aici, cei mai mulți bărbați se duc să îngrașe după ce s-au căsătorit. Eu am e o evidență. Am o misiune ca bărbat pe tot restul vieții mele, să-mi cuceresc femeia în fiecare zi. Nu în fiecare zi, că poate să mai bula asta afectiv-emoțională să lărgește, măcar în fiecare săptămână. Ce înseamnă chestia asta? Ok, că nu trebuie să-mi las burta, asta e chiar secundar, terțiar, dar că trebuie să o cuceresc. Trebuie să fiu în formă, trebuie să alerg după ea, trebuie să-i duc cadouri, nu? Trebuie să întrețin un anumit standard, dacă se poate, din ce în ce mai înalt. Și asta prin eforturi. Eu spun că pârghia asta a femeii este durere, într-adevăr, în viața bărbatului, dar trebuie să o suporți ca să crești.
Dar asta te ajută pe tine să evoluezi, exact cum ai zis. Da. Dacă tu conștientizezi că pentru a-ți menține relația faină, da, și femeia de lângă tine interesată în permanență de tine, tu trebuie să fii în permanență dezvoltare. Pentru că dacă te-ai culcat pe ureche, e posibil să vină și altcineva din jur și să-i facă cu ochiul. Dar același lucru este și la femei. Și exact cum ai zis tu de bărbați, se întâmplă și la femei. S-au căsătorit, se îngrașă, știi, vorba aia grasă și frumoasă. Adică mă iubește, mă place și așa. Și mai e și scuza că știi, i-am făcut copii, trebuie să mă iubească, că sunt mama copiilor, adică, da, dar omul de ce s-a îndrăgostit? De tine într-un anumit fel. Da. Dacă el s-a îndrăgostit de tine așa și tu devii cineva de nerecunoscut, pe unde păstrăm? Femeia, după un număr de nașteri, capătă proporții, pentru că asta se întâmplă. Și ea vine la mine și spune, e în felul următor, Cezar. Vreau să-mi pun, am ca și target în anul ăsta, pentru că am împlinit aceste nașteri, nu puține, Oxana, vreau să-mi pun corpul în regulă. În secunda respectivă, eu nu fac azefle mea din mână. Nu, eu vin, iau palma în mână și spun, ok, cu ce pot să te susțin? Exact. Care e ajutorul pe care pot să ți-l dau? Pentru că ea a fost lângă mine când eu am parcurs acest drum. Da? Deci când eu am vrut să intru în formă, ea a fost lângă mine. La rândul meu va trebui să stau lângă ea în sistem activ. Ăsta e parteneriat. Da, adică să-l iubești pe celălalt și că nu e în cea mai bună formă, Exact. dar să-l motivezi, Exact. să-și atingă potențialul. Exact. Dar fără să îl faci să nu simtă că e suficient de bun. Adică nu motivarea, ești grasă, du-te la sală. Nu. E ca și cum mi-ai cere tu direct bani, Da, ca să luăm da, echivalența același și eu te-aș urâ. Aceeași chestie, ai un răspuns urât ăsta. În schimb, poți să zici, uite, haide să începem să mergem împreună la sală de săptămâna viitoare, ce părere ai? E un stil de viață mai sănătos, ne menținem în formă, e pentru bine pentru amândoi, poate ne îmbunătățește viața sexuală, activitățile pe care le facem, ce zici, te bagi? Da. Și adică... Hai la cumpărături să luăm verde, să umplem Da. frigiderul cu... Hai să mâncăm Da. împreună verde. Uite, așa susține o femeie. Mâncăm verde, salată cu ea. Deși nu suport. Dar mănânc salată cu Oxana. Nu suport să mănânc salată. Dar mănânc salată cu Oxana. Da. Că o iubesc. Că vreau să-i îndeplinesc visul de a intra în formă la rând după aceste nașteri. Da, pentru că dacă tu mănânci un burger lângă ea și ea vrea să își recapete forma, e, știi, te susțin, dar mulțumesc, eu bag burger și tu mănâncă salată, știi? Da. Ai un partener în viața ta. De câte ori îl suni pe zi? Noi nu ne sunăm, ne dăm mesaje. Răspuns corect. Răspuns corect. Da. Cicăleala a fost scoasă la iveală, cicăleala, inclusiv cea telefonică, a fost scoasă la iveală de către studiile britanice, da? Ca principala cauză de divorț. Dar, nu știu, mi se pare, poate are treabă, poate, nu știu, e la muncă sau poate omul se bucură și el de ziua lui, adică să-l sun, vorbim când ajungem acasă, îți dau un mesaj dacă vreau să mai comunic ceva, dar să suni omul toată ziua, A venit acasă. Nu i-ai dat telefon. Bravo până aici, Cătălina. nu-i dau niciodată telefon. Nu dai niciodată telefon, îi dai doar mesaj. Doar când e plecat, dacă e plecat o lună bine. de zile, vorbim pe web, știi? Adică, Asta e clar. Lasă telefonul pe noptieră, să duce și face un duș. Te uiți în telefonul lui? Doamne, cum să mă uit în intimitatea cuiva? Răspunzi din nou corect, Cătălina. Bli. Dar înseamnă că îi violezi intimitatea, nu? Adică eu să mă uit... Dar cum aș simți să se uite el în telefonul meu? Așa, înseamnă că, în primul rând, n-ai încredere în mine și dacă n-ai încredere în mine, mă umilești, Ai întâlnit oameni care fac asta? Am întâlnit în consiliere mulți oameni care fac asta. Am întâlnit oameni care își pun locația activă pe telefon ca să vadă partenerul sau partenera de cuplu unde este în permanență. Nu cred. Pe cuvânt. Nu cred. Da, sunt oameni și oameni. Deci nu, ăștia-s bolnavi direct, deci nu, ca să o luăm pe aia. Nu. Sunt oameni care au o rană de abandon foarte puternică, adică în copilărie, undeva au fost lăsați la bunici, la școală, nu contează unde li s-a format lor rana și au nevoie de asigurare că nu se întâmplă absolut nimic. Dar acum depinde de tine. Să știi că se pot vindeca, adică oamenii de genul ăsta se pot vindeca 100% cu sprijin, cu suport, dar acum nici să suporți crizele cuiva, doar că, vezi, Doamne, are el o rană de abandon și... Nu, eu nu văd femeia ca pansament în viața bărbatului, eu văd ca partener. Da. Adică așa ar fi logic să fie. Și la urmă, de ce să te uiți în telefonul cuiva? Da, poate ajungi să te uiți în telefonul cuiva în momentul în care, nu știu, l-ai văzut că are ruj pe cămașă, da? Sau a venit cu, habar n-am, nu știu, chestii, da? Cu prezervative în geantă și voi aveți obiceiul să faceți sex în alt fel. Atunci, da, poate te uiți ca să-ți confirmi. Dacă l-ai confruntat, ți-a zis, dar nici atunci poate n-ar trebui. Poate ar trebui să pleci. Poate ar trebui să faci curat în viață. Da. Apropo de partea asta în casa alunecând, spre că e foarte relevantă, știi, ești femeie și poți să ai un punct de vedere pertinent. O să dau o introducere.
O altă parte din studii spun că femeile preferă atunci când există ciclu menstrual băieții buni, care le țin în brațe, care sunt protectivi, și în tot restul băieții răi. La tine cum funcționează chestia? Îți plac băieții buni sau băieții răi? Mie îmi plac băieții răi care sunt buni cu mine. Adică în societate vreau pe ăla care e bărbat, știi? Dar când e cu mine să nu mă trateze cum îi tratează pe restul. Adică cu mine să fie om. Nu om, că nu e gorilă în rest. Dar blând, amabil, cald. În bărbăția lui. Adică nu să devină femeie ca mine, dar în bărbăția lui mie să-mi ofere alt statut față de cum îi tratează pe cei din jur. Poți să desenezi un pic? Da. Imaginează-ți parcul Cișmiciu Așa. sau Herăstrău, da? Un ruibist. Fost ruibist, o namilă de om. Da? Deci un tip cât mine de înalt, da? 2 metri, 120 de kilograme, s-a mai îngrășat un pic, cu o femeie minionă, undeva sub umărul lui, el împingând un cărucior, căruciorul nu se vede de el, da? Și ea îi dă indicații, îl ține cumva de braț și spune pe aici, pe aici, pe aici, și el într-o blândețe cumplită, blândețe asumată, da? Protejează, e ca o bulă, ca o sferă în jurul lor. Mi-a plăcut imaginea asta de fiecare dată. De ce funcționează uriașul acela la nivel de blândețe? Ca un bărbat să ajungă așa, trebuie să fi trecut prin foarte mult măcel și războaie. Da, ca să ajungi la Blândețea pe care o femeie o cere de la un bărbat care e monstru în rest, pentru că eu sunt născut ca bărbat monstru, te anunț pe această cale, sunt monstru. Da? Deci eu văd numai războaie, numai cel puțin cei din generația mea. Și apropo de războaie, o să te întreb ceva după. Sigur. Deci eu trebuie să fi văzut câmpuri de luptă, trebuie să fi avut înfruntări cu răni, cu să-mi sară mâini, picioare, ca eu să apuc să fiu blând. Cei mai blânzi dintre bărbați sunt cei mai trecuți prin furcile caudine ale vieții. Ceilalți mimează blândețea. Revenim imediat la discuția alături de Cătălina, la dialogul foarte interesant pe care l-am avut alături de ea. Dar nu uita că pe 15 ianuarie, la ora 19, o să avem mastermind-ul despre criza actuală în cuplu. Acolo e un loc în care ne strângem cu toții și unde sunt dispus, pregătit să răspund la toate întrebările despre cuplu care te afectează și unde, sigur, o să ai curajul să te ridici în picioare și să mi le pui. O să am răspunsuri pentru tine, o să am tot ce trebuie pregătit, pentru ca ceea ce ai definit tu ca și cuplu până acum să se ducă la 180 de grade către îmbunătățire, către împuternicire, către prosperitatea cuplului tău. Doar să ai curajul să ridici 2 degete, vii în fața mea și răspund la întrebare. Adună-ți acest curaj, vino în mastermind-ul despre criza actuală în cuplu și totul o să fie mult mai bine în viața ta. E o diferență cel puțin de nuanță. Deci atenție cum alegeți această perspectivă. Te rog. Și apropo de războaie, deci chiar am curiozitatea asta de prietenul meu să uită, mamă, deci la filme exact din aia, eu nu pot să mă uit, deci nu pot. Și zic, mamă, deci un mor cu sânge, cu săbii, cu împușcături, și bă, băiatule, nu e bine. Nu e bine, corect, nu e bine. Femeia trebuie ferită de acel loc, dar... Pentru mine e macabru ce se întâmplă acolo, dar el e... ok. Și pentru noi la fel, e la fel de macabru, dar noi cu asta ne naștem. Așa cum femeia se naște cu darul nașterii, da? Noi nu avem acest dar. Femeia are acest dar, să aducă viață pe lume, da? Și să ocrotească, să țină, da? Eu, bărbatul, trebuie să plec by default, da? Din născarea mea în lume ca să apăr ce naște femeia acasă. Pentru că eu știu, de exemplu, percep, am văzut lăuzia, da? Perioada postpartum, după naștere la Oxana, dă un număr de ori. Ce se întâmplă? Femeia atunci este, nu vreau să zic neajutorată, necesită protecție. Femeia are mâinile ocupate, copilul. Tu trebuie să faci orice, inclusiv ciorba, mâncarea, ștersul la fund al copilului. Unul din marile elemente ale femeii în lăuzie este somnul. Femeia nu doarme. N-apucă, pentru că un copil mănâncă din 2 în 2 ore. Da? Radomir al nostru, ultimul, al 5-lea, are 5 luni. Mult înainte să crească mare să... Doamne ajută, mulțumesc. Ce se întâmplă? Eu trebuie să păzesc somnul ei de ceilalți copii care și ei mici țipă, urlă. Deci eu trebuie să-i extrag ca într-un desant, ca la o brigadă. Da? Ca ea să poată dormi. Ca să poată produce lapte, ca să poată, nu? Ca să fie luminoasă. Da, dar câți bărbați fac asta? Toți trebuie să facă asta. Nu știu, spre asta educ. Cazuri. Deci cazuri dese. Când ea doarme cu copilul doar într-o cameră și el se îmbracă, se duce la muncă, se îmbracă, se duce la muncă, vine și atât.
Adică el nu e implicat, el nu știe copilul ăla până crește și face un an, el nu știe cine e. Adică îl vede și e undeva pe acolo. Apropo de bucata asta, pentru că într-un cuplu sexualitate și sexul sunt foarte relevate, atârnă greu în balanța cuplului. Gândește-te că ai naște mâine, da? Gândește-te, e un proces minunat. Eu te cred. Ți-l recomand. Gândește că ai naște mâine și știi că urmează această aglomerație în patul conjugal. Copilul doarme acolo. Nu s-a învățat încă strategia în a-l pune lângă în pătuțel. Cum îți recucerești, cum îți imaginezi să-ți recucerești sexual bărbatul după naștere? Cât timp a trecut de la naștere ca să văd? 40 de zile. După 40 de zile, femeia e aptă să aibă raport sexual. În genere, unele se refac mai greu, mai ales că cele mai multe optează pentru cezariană, deci trebuie să aștepți vreo 90-120 de zile că-i tăietură. Nu recomand cezariana, decât în cazurile extreme. Să știi că n-a fost niciodată în ipostaza asta. Acum... E ok. Facem un scenariu. E ceva virtual. Cum ți-ai recupera, ăsta e cuvântul, nu recuceri. Cum ți-ai recupera sexual bărbatul? Păi cred că încercând să fiu eu în energia mea, în feminitatea mea. Detalii. Aș încerca, pe cât posibil în primul rând, să-mi creez și spațiul acela al meu în care să mă pun în regulă și emoțional. Adică din când în când, măcar o oră poate să stea și el cu ăla mic. Ca eu să pot să fac un duș sau să stau în cadă sau să-mi pun, nu știu, ceva cât să mă relaxez. Pentru că dacă eu sunt într-o stare de încordare și n-am mâncat la mic, are crampe, face pe el, eu nu pot să fiu într-un anumit fel lângă tine. Adică ca eu să fiu feminină lângă tine, în primul rând, trebuie să-mi iei un pic copilul, da? Cât se poate, ca eu să mă încarc, să mă reîncarc. Pentru că dacă eu mă simt bine, o să vin către tine. Dacă mă simt nașpa, nici nu vreau să mă atinge. Adică sunt arici. Valabil oricând în viață, nu doar în perioada după naștere, în general. Și mă gândesc la mine, cum aș fi eu, pentru că dacă sunt stresată, mi-e foame, n-am dormit, păi ce feminitate, sunt urs, te-am rupt pe genunchi, adică iese lupul din mine. Corect. Adică am nevoie să fiu într-o anumită stare ca să pot să vin către tine. Și din când în când poate că ar fi bine să, nu știu, stai cu el că doarme o oră, tu stai acolo lângă el să nu se întâmple nimic, eu mă duc, fac un duș și vin. Știi, la modul ăsta cred că ar trebui și cred că încerci pe cât posibil să nu uiți de tine ca și femeie, pentru că femeile au nevoie să își recapete încrederea în ele, mai ales după ce nasc. Corect. Adică să îți amintești că ești femeie înainte de mamă. Corect. Femeie, adică să nu rămâi cu părul pe picioare atâta, că nu mai ai tu încredere în tine și în sexualitatea ta când tu n-ai încredere în felul în care te simți, în corpul tău. Adică mi-amintesc încă de o cremă, încă de un parfum. Mi-ai pus un nod de ce. Încă să-mi amintesc de lucrurile care mă reprezintă și ce sunt eu. Ai spus bine și mare de tot. Ești mamă, dar rămâi femeie. Da. Pentru că majoritatea femeilor uită aspectul ăsta și se așteaptă sau au pretenția ca bărbatul să le vadă în continuare frumoase, sexuale, feminine, cum vrei tu, fără ca ele să facă ceva din punctul ăsta de vedere. Și femeile care nasc, cred, din ce am observat, că sunt foarte axate pe copil, foarte... Da, viața lor, lumina lor, copil. Eu sunt de acord. Dar nu uita de omul ăla de lângă tine, că acel copil l-ați făcut amândoi, e produsul vostru, comun, nu e doar al tău, adică nu e, cum era aia, my precious, știi? E al vostru, e rodul vostru, iubirii voastre. Împarte-l cu el. Da. Poți să completezi din practică că îți las așa pentru perioada când o să ai copii, sexul se manifestă după naștere pe furatele, da? Ora aia de care, pe unde se poate, ceea ce devine fantastic, pentru că începi să-ți vânezi femeia prin casă. Când e minunat, te simți cerb la loc, adică e și ea căprioară, ciută. Gândește-te, înmulțește, indexează un copil la 5. Deci trebuie să găsești breșa de 1 milimetru. Pac, ai prins-o, pac, ai iubit-o. Și acolo, unde ai prins-o? Exact. Dacă această casă se aglomerează, vorbesc practic acum, vorbim practicitate, nu filozofie, dacă această casă se aglomerează cum e la noi, și o casă cu 5 copii cum e la noi, înseamnă o casă de fapt cu 10 persoane. Deci nu sunt doar copiii și părinții, mai sunt, firește, personalul care deservește casa și o casă mare. Camera de hotel săptămânal, ca regulă. Da. Obligatoriu. Și nu doar în cuplurile copii și cu multă aglomerare, ci și în cuplurile, adică schimbarea mediului, schimbarea patului conjugal. Și de aici te-aș ruga să preiei subiectul. Schimbă totul în sexualitate. Da.
E noutatea aceea pe care o aduceți în cuplu și de care aveați parte la începutul relației. Adică la începutul relației era spontaneitatea, nu știai ce se întâmplă de azi pe mâine, ce facem, unde mergem, cum o să fie. Și în momentul în care ești într-o relație, mai ales de lungă durată, cumva te culci pe ureche și intri în rutină, în monotonie, facem același lucru pe pilot automat. Și când te duci pe pilot automat, devii robot. Da. Adică și sexul devine robotizat. Mecanic. Da. Trebuie să aduci noutate, adică, nu știu, ieși cu ea după masă, nu știu, la pauza de la job, da? De exemplu, are pauză de la 12 la 1. Dacă și tu ai pauză de la 12 la 1 și îți permite timpul, cred că aveți timp să faceți ceva, știi? Adică sexul ăla spontan. Sunt camere libere la Caro, la Ibis, la Marriott, peste tot, adică e... cineva chestia asta? Da. În afară de tine, Cezar, în general, oamenii nu fac Nu mă chestia laud, asta. nu mă laud. E ceea ce indic în cursurile mele, în webinarele mele, în seminariile mele. În momentul în care sexul a murit relația. Amin. Așa Și, e. aleluia, Da. doi la mână. Cele mai multe dintre relații, da, dincolo de glumă, încep cu un sex fantastic. Acolo pare tuturor că acoplarea s-a întâmplat și e definitivă. Nu. Partea sexuală, care e diferită de sex, sexualitatea și sexul sunt două lucruri diferite. Sexul face parte din sexualitate, da? E doar o bucățică. Ce se întâmplă? Sexualitatea se menține în momentul în care ea are un crescendo, nu o pantă descendentă, cum se întâmplă la 90% dintre cupluri. După 6 luni, un an de zile, 2 ani, ce faceți, mă? Păi n-am mai făcut, am primit și tu primești mesaje. N-am făcut sex cu soția mea de 1 an și jumătate. Bine, soția ta se usucă și cade între picioare, ea nu mai poate să pună pas după pas, că n-are ungere internă. Adică femeia respectivă cum n-a simțit nevoia să facă sex în ani și... Oare de ce? Da, oare chiar n-a făcut? Eu asta Oare chiar n-a făcut? Asta l-am întrebat și eu pe el. Oare chiar n-a făcut sex? Femeia ta de 1 an și jumătate? N-a făcut cu tine. Da, că asta... în general, când oamenii se distanțează sexual, apare altcineva în relație. Adică, mai ales ca femei, deci cred că toți bărbații trebuie să țină asta în cap, în permanență. Dacă femeia ta începe să se distanțeze ca și conexiune de tine, adică nu mai e la fel de disponibilă, dornică, să te primească, să te ia, da, să facă sex cu tine, dragoste, ce-ți face voi acolo, înseamnă că undeva se conectează la altcineva. Ei, mai e cineva. Da, chiar dacă e emoțional sau doar mental, dar ea e în altă parte. Adică dacă stai 2 săptămâni și n-ai făcut sex cu ea și nu a suferit nicio operație, nu a abia născut, nu... N-a dat niciun semn, nu știu, ceva. Nimic, da, ceva nu e bine, știi, adică... A văzut-o altcineva și a preluat-o în custodia lui. Da, foarte corect. Mod să culcă pe această ureche spunând, da, e partenerul meu pe viață. Da, pe viață, ca o poliță de asigurare, înseamnă plată lunară. Plată zilnică, întreținerea poliței de asigurare, da? Cazul asigurat fiind sexul. Da. Eu vreau să întâmple acest accident minunat la oameni. Sexul se stinge versus a crește. Foarte rare sunt cazurile în care eu văd dorința sexuală crescândă în cuplu. Atenție, dorința sexuală crescândă este un lucru întreținut și un lucru sănătos. Corect. Ce vedem noi pe stradă ca întreținerea sexului, pe care eu l-am numit în genere, da? O să-ți reproduc cât pot eu din memorie, pentru că am predat acest concept. Orgasme mimate mergânde. Okay. Orgasmele mimate mergânde sunt reprezentările masculine și feminine ale bărbatului și femeii actuale. Cum? Bărbatul tânăr, plin de vene, pompat, plin de stanozolol, steroizi și toate celelalte, este bărbatul dinaintea juisării, dinaintea orgasmului bărbătesc, da? Se încordează tot corpul. Și femeia, care e aroused, da? E toată înflorită, buzele se umflă, sânii se ridică. Nu, înaintea orgasmului feminin, ea este toată, părul îi strălucește pentru o milisecundă. Da. Orgasmele mimate mergânde sunt aceste două reprezentări de masculin și feminin actual, care sunt exemplu etalonului de bărbat și femei. Greșit. Nu poți fi orgasm. În permanență. N-ai cum. Minți. Acești bărbați foarte pompați care mimează orgasmul, că despre asta e vorba. Și aceste femei botoxate, siliconate, umflate, care mimează și ele orgasmul, sunt fake-uiala probabil de cel mai înalt nivel pe care, nu știu, umanitatea a adus-o în fața ochilor noștri. Adică superficialitatea pe care o avem în viețile noastre de zi cu zi. Da. Din păcate, și pentru cei tineri, aceste exemplare masculine și feminine sunt modele. Da. Dar vezi tu că noi nu înțelegem că e responsabilitatea noastră ce se întâmplă în spatele nostru și că suntem modele pentru cei care vin.
Dar acum, știi, cred că oricum asta a pornit de la industria porno și până încoace. Adică în momentul în care a apărut industria porno cu Playboy și toate lucrurile de genul ăsta, femeile, pentru că își doreau, știi, ca bărbații să fie atrași în continuare de ele și să se ridice la nivelul ăla, aveau senzația că trebuie să arate ca niște starlete porno. Și să arăți ca o starletă porno, exact asta înseamnă. Sâni, fund, buze, lucruri de genul ăsta. Dar ce se întâmplă în filmele porno este făcut special să-ți stimuleze mintea, ca tu să ajungi în punctul în care să faci actul respectiv. Nu poți să duci asta, că așa se întâmplă în viața de zi cu zi și să iasă pe bune, că așa trebuie să fie actul sexual între voi. Actul sexual e cu totul altceva, adică intimitatea pe care o aveți și până ajungeți acolo. Dar... Știi, fac așa o paranteză ca să revin la subiect, e foarte interesant. Apropo de a imita ca bărbat sau ca femeie ce se întâmplă în acțiunea din filmele porno, am prieteni medici pe la urgențe care au trebuit la un moment dat să scoată cioburi de bec din fundul cuiva. Pentru că au încercat ei niște chestii, au inserat becul și probabil domnul sau doamna, nu mai țin minte, s-a concentrat și a strâns foarte tare și becul s-a spart. Și a trebuit să ia cu penseta cioburile din... De ce? Că l-au întrebat, e scris pe fișă. Mi-a adus fișa, da? Pentru că priveam un film și am vrut să facem ca în acel film porno. Fetișurile astea pot dăuna grav sănătății, da? Bun. Sunt fapte reale de la camera de urgențe de la Floreasca. Revenind. Dopamina care se secretă în creierul bărbătesc sau femeiesc, atunci când privesc aceste imagini, are aceeași sursă ca atunci când faci sex în realitate. Stimulul este egal. Cum încearcă, din punctul tău de vedere, Cătălina, femeia, nu vreau să zic să combată sau să facă concurență, dar cum poți să bați ca femeie în manifestarea intimității sexuale filmele porno din mintea bărbatului? În primul rând, eu m-aș duce de ce ai ales bărbatul respectiv. Adică, din ce am văzut eu în consiliere și din ce am citit și așa mai departe, un bărbat care e dependent de filmele porno se excită foarte greu în viața reală cu o femeie. Adică ajunge să nu se mai poată... Deci stimulii lui sunt aici și realitatea e aici. Pentru că el e în filmul acela și ca un bărbat de genul ăsta să ajungă din nou să vadă femeia pentru ceea ce este, are nevoie de o pauză. Adică o pauză destul de îndelungată, astfel încât să nu mai asocieze actul sexual cu ce a văzut el acolo. Dar, din nou, de ce l-ai ales? Corect, adică, și asta. Poți descoperi chestia asta la un bărbat? Sau cum să o vezi? În momentul în care face sex cu tine. Dacă vezi că nu se excită. Da? Adică și-l vezi că nu... Întrebi și tu. Te uiți la filme porno sau nu te uiți? Și dacă îți zice, imediat îți dai seama. Nu-ți prea recunoaște. Nu-ți recunoaște, dar tu îl vezi cum se comportă. Adică dacă are 30 de ani, la 30 de ani e normal să fii viril. Să vrei să poți, să știi. Să vrei să poți. Dacă nu ai fost pe steroizi și acum ești într-o pauză, da, și e recuperarea, n-ai motive să nu. Și mai ales dacă tu arăți bine, adică dacă din punctul tău de vedere ai avea motive să-l stimulezi. Adică înseamnă undeva e o problemă în spate. Și femeile foarte des fac asta despre ele, nu-l atrag, nu sunt suficient de... Asta e o chestie primordială, naturală. Femeia excită bărbatul, apare erecția duce mai departe lumea și specia. Problema e că erecția nu mai apare. Și fără erecție nu merge lumea mai departe. Pentru că nu poate fi condusă. Da, femeia poate să... Bun. De-aia, în paranteză, fie spus, cineva a enunțat foarte sănătos, femeia mamă va salva lumea. În ce sens? Femeia va cere de la bărbat ceva și acesta va avea erecție, că așa trebuie și va merge mai departe. Ce se întâmplă cu bărbații? Dom'le, n-am erecție, nu pot să mențin pe parcursul actului sexual, am ejaculare precoce, am toate problemele astea. Mă duc la psiholog. E o acțiune corectă sau nu? Păi este, pentru că în primul rând te ajută pe tine să vezi care e problema, dar cred că mai important este să te uiți un pic la femeia de lângă tine. Pentru că dacă tu ești într-o relație, da? N-ar trebui, o relație care se presupune a fi sănătoasă, n-ar trebui să apară. Dar dacă e o femeie care în permanență îți dă senzația că nu ești suficient de bun, te critică, efectiv te calcă pe cap, tu nu o să mai vrei să... Adică de ce aș vrea să fac sex cu tine când tu ești așa? Tu vrei o femeie care să fie femeie, să te vrea, să te dorească, să se deschidă când ești în preajma ei, nu când o prinzi de mână să tresară. Să tremure un pic, că așa trebuie să fie. Ajutorul pe care tu îl invoci, care e foarte logic, psihologul sau femeia de lângă tine sunt în afara bărbatului, de acord? Da, cred că exact. Mai e o bucată în care, el mai trebuie să ducă la ce mănâncă, ce respiră, cât sport face, despre el, cu el.
Și după ce construiește cum doarme, ce gândește, cât porno consumă sau ba, pe unde umblă, cu cine se însoțește, cât de curate sau mai puțin curate sunt femeile din viața lui, abia apoi își poate pune întrebarea: dom'le, chiar am nevoie de ajutor extern mie? Da. Pentru că suntem, eu spun, inclusiv apropo de erecții cumplit de tari sau la jumătate de preț sau deloc, că suntem autoregenerabili. Așa e. Această problemă care ne aparține, da, o putem surmonta prin propriile forțe. Trebuie doar să avem un ghid, o cheie. Asta facem aici în discuția asta. Dăm și alte cheie în afară de cele clasice. Păi da, când mergi la psiholog, cam același lucru te întreabă, știi? Adică ce gândești, ce ai făcut în ultimul timp, în ce medii te învârți, ce prieteni ai, adică e cam pe acolo, da. Cred foarte mult în ajutorul, în ultima perioadă, și aici o să-ți cer o opinie, cred foarte mult în ajutorarea internă. Cât e nevoie de sprijin intern, cât e nevoie de sprijin extern pentru un om care are o problemă de natura cuplului, de natură personală? Cum vezi tu? La sută. Știi că noi nu avem capacitate, adică noi realizăm că avem o problemă, dar singuri, dacă nu suntem suficient de evoluați, nu avem capacitatea să punem degetul pe problema respectivă. Adică eu știu că mă cer cu tine în cuplu, dar ajungem să ne certăm din orice, dar nu pot să-mi dau seama care e motivul pentru care noi doi ajungem să ne certăm așa. Și în momentul în care mergi la un specialist, da? Îți zice: bun, ce te deranjează la persoana din fața ta? Adică ce face de te calcă pe nervi? Și o să zic: nu-mi dă atenție, felul în care îmi vorbește, nu prăjește un ou, da? Și pe mine mă enervează chestia asta. Bun, asta înseamnă că tu ai un limbaj de iubire. Poate ea își exprimă iubirea, dar în alt fel. Pentru că rezervorul tău de iubire, da, este gol. Adică ai senzația că în permanență nu te iubește, tu devii arici, frustrat și începi să-i reproșezi. N-ai spălat vasele, copiii sunt nu știu cum, nemâncați, n-ai făcut aia, n-ai făcut aia, n-ai făcut aia, pentru că tu te simți neiubit. Când te simți iubit, deci ești cel mai bun om de pe planetă. Corect. Totul e ok, totul e roz. Corect. Când nu te simți iubit, totul e greșit. Foarte corect. În permanență ești nemulțumit. Și e nevoie de cineva, pentru că noi am crescut într-un anumit fel. Ești învățat cu același lucru, pe pilot automat. Asta ai văzut în familie, asta faci tu mai departe. Dacă nu ai capacitatea singur să-ți dai seama: bă, fac ceva greșit de ajung în același punct, trebuie să te duci la cineva să-i zici: uite, asta e viața mea, asta mi se întâmplă, zi-mi ce păcat fac eu greșit de ajung aici. Ajută-mă să înțeleg, că poate nu văd. Care e cel mai dureros lucru și fix în același timp, care e cel mai valoros lucru pe care poate exprima un bărbat către femeie și o femeie către bărbat? Cel mai dureros și cel mai valoros. Hai să începem de la femeie către bărbat, de la femeie către bărbat. Eu lui, astfel încât să-l distrugi. Ce poți să-i faci, să-i zici ca să-l distrugi? Cred că depinde de valorile lui, în primul rând. Adică luăm așa un nord, un punct terminus valabil sau cât de valabil în genere. Ceva care distruge bărbatul venit de la femeie. Cred că nu mă simt în siguranță lângă tine sau nu ești suficient de bun pentru mine. Nu știu, la modul... Nu mă simt protejată? În siguranță, da, protejată lângă tine. Nu simt că ești bărbat lângă mine. Deci asta poate să-l îngroape sau poate să-l ridice la cer să dezvolte? Adică depinde de el. Ce înseamnă? Îți dai seama când zice o femeie că nu ești bărbat pentru ea? E grav. Mai îngropat. Da. Sau că, nu știu, am întâlnit pe cineva care e mai bun decât tine. Sau câștigă mai mult decât tine. Sau... O paranteză la paranteză. Nu cumva femeile care vorbesc în noua lor relație de foștii parteneri nu vor să-și țină nou partener lângă ele? Să știi că noi, așa suntem făcuți, să căutăm comparația. Adică tot timpul tindem către ceva mai bun sau ar trebui să tindem către ceva mai bun și automat comparăm. Dar dacă compari negativ, e clar că tu încă n-ai plecat din fosta relație. Dacă verbalizezi către mine, dacă vorbești cu mine de foștii tăi parteneri, nu e așa că nu vrei cu mine? Nu e neapărat că nu vreau cu tine, dar sau nu vrei ei sunt ultimii... Dar vorbești cu mine dacă mă vrei ca bărbat de foștii parteneri? N-ar trebui să vorbești. Nu, n-ar trebui. Indicat ar fi să nu. Dar dacă o faci, e doar pentru că la ei te raportezi. Sunt persoanele la care te raportezi. Pentru că la fel te poți raporta și la tată. Tata nu făcea așa. Pe tata l-am văzut făcând asta și asta. El fiind modelul la care tu te raportezi. Dacă se raportează la foștii parteneri, de exemplu, nu știu, tu i-ai zis că e grasă. Ea zice: uite, fostul meu partener niciodată nu mi-a vorbit în felul acesta. Adică mă respecta. Prin urmare am tendința sau am pretenția ca și tu să mă respecti. Nu accept asta de la tine. Nimeni nu mi-a vorbit în felul ăsta până acum. Când zici nimeni, automat te raportezi la foștii cu care ai fost până acum, nu?
Ce îi spune, am închis paranteza, mulțumesc, ce îi spune o femeie măreț unui bărbat? Care-i cireașa de pe tot, vârful icebergului, Everestul? Ești tu ce-am nevoie? Nu știu. Ok. Nu? Ai rostit chestia asta vreodată? Te-ai adresat cuiva cu bucata asta? Nu. Să mergi acasă să o faci. Bun. Ce poate rosti bărbatul către femeie? Ce-ți imaginezi că poate rosti bărbatul către femeie ca să o distrugă? Cel mai de cea mai joasă energie. Nu te vreau. Nu știu. Chiar nu știu să zic. Adică nu mă pot pune în ipostaza respectivă. Nu mă duce. Ai vreo idee? Îți vine ceva? Umilința, cea mai joasă energie. Umilirea femeii. Din nou. Umilirea prin orice... Dacă îi permite. Pentru că... Cea mai joasă energie de pe lume e umilința. Eu, ca bărbat, dacă îmi umilesc femeia, am îngropat-o. Păi, eu, ca femeie, nu permit să fiu umilită. Nu, în genere, Da. vorbesc, da? Până la răspunsul ei sau până la reacția ta, un bărbat care își umilește femeia are o femeie decedată lângă el, ca să-i anunțăm. Asta că ca cineva să-ți permită să-l umilești, deja are o stimă de sine și o încredere în propria persoană destul de jos, știi? Dacă îți permite să faci asta, pentru că eu dacă încerc să te umilesc pe tine, o femeie, vezi ușa aia, ia, hai pa, ne auzim, știi? Ce pot să-ți spun eu ție ca femeie ca să fii dincolo de nori? Te vreau. Adică să mă simt dorită. Să am senzația că ești ceea ce eu îmi doresc, nu neapărat așa, și sexual. Adică e ideea aia că tu mă dorești pe mine, că sunt obiectul dorinței tale, e ok. Bun. Da. Dar dacă ai și alte idei, poți să-mi spui. Icoană. Da. Se văd într-o femeie o icoană. Icoană însemnând că exact ca un cavaler pun un genunchi în pământ întotdeauna. Da, pun un genunchi în pământ. Foarte frumos. Uite, acum că mi-ai zis, m-a atins. Dar în același timp, sunt miruit pe ambii umeri cu o sabie foarte mare de cineva din spatele icoanei, pentru că am grijă de ea. Așa văd eu bărbăția către o femeie pe care vrei să o ridici. Ziceam zilele trecute și am fost contestat că femeia îl vede pe Dumnezeu prin bărbatul de lângă ea și bărbatul vede în dumnezeire prin femeia care e icoană. Da. Când eu zic icoană, mă duc și sărut icoană, deci mă închin în fața ei, dar nu mă închin în genunchi, umilindu-mă. Exact. Un genunchi în pământ ca un cavaler, în altă instanță, divină, adică instanță, femeie. Acela care o investești. Da. Adică, așa văd eu ceva, am de lucrat. Am de lucrat, încă pictez icoana cu Oxana, mai am de lucrat. Sunt multe aspecte, adică la asta ajungi într-o viață de om sau niciodată, dar durează o viață de om. Când zici chestia asta, mă gândesc, oare câți atingem? Știi, e de dorit, Cătălina? E de dorit, da. Dar cred că ar fi pe undeva și motiv de suferință. Adică, durerea e specific bărbătească și fără ea nu există progres. Asta e foarte clar. Da. Dar și cred că pe undeva ar fi și combustibil ca tu să-ți dorești în continuu să ajungi în punctul acela în care să ai ceea ce ai spus tu. E un sentiment bun să știi că într-o zi se va întâmpla. Măcar să trăiești cu această speranță și să lucrezi în fiecare zi la ea. Dar să știi că poți întâlni și oameni față de care să simți imediat chestia asta și care să se piardă la fel de repede pe cât ai simțit-o, știi? Și aici e durerea și dezamăgirea. Corect. Pentru că, vezi tu, ce ne rănește cel mai mult este ce am văzut în celălalt, adică cum ne-am imaginat noi că este și ce ne-a dat realitatea. O ultimă chestiune, apropo de ce simți, nu să te întrebi, să-ți ridic la fileu. Ce vrei să lași lumea este ea? Ideea că există și relații sănătoase, frumoase, în care să evoluezi, să fii împlinit, fericit, să găsești acasă în relație. Pentru că noi cumva facem din relațiile de cuplu teren de război, știi? Exact. Adică relația de cuplu ar fi indicat să fie locul acela în care tu să poți să lași armele jos și să fii exact așa cum ești tu. Dar noi facem din relații câmp de bătălie, efectiv. Nu ești suficient de bună, nu-mi face aia, nu-mi dai aia, m-am săturat, nu mai pot, plec, te las, Și calitatea fericirii de unde vine? Din relațiile pe care le avem. Un om e fericit când are o relație fericită în spate, care îl ajută să facă față provocărilor din viața de zi cu zi.
Dacă tu știi că ai pe cineva lângă tine, care e acolo, îți dă ție puterea să te lupți cu toți munții din jur. Dar dacă știi că nu e nimeni lângă tine care să îți țină spatele... Mulțumesc pentru răspuns și un adendum mic la răspuns ca să încheiem discuția noastră. Dincolo de tot ceea ce știm și am împărtășit astăzi. Astăzi am împărtășit ce știm și pe alocuri ce simțim, dacă nu ne cunoaște. Simți despre această lume pentru când nu o să mai fi. Pentru această lume, nu pentru tine. Simți pentru această lume, ca femeie, să-i lași un copil sau mai mulți? Nu. Nu. Ok. Cumva n-am ajuns încă în punctul în care să simt că aș vrea să aduc pe cineva în lumea asta. Ok. Adică, nu știu de ce. N-am ajuns în punctul în care să-mi doresc ca cineva să mai trăiască ce am trăit eu. Adică să experimenteze că e greu. Da, ok. Da. Ești de acord că ceea ce se va naște vreodată din tine și măcar la nivel virtual nu are nicio legătură cu viața ta și va avea viața lui independentă sau ei independentă. Convinsă că prin ceea ce știu eu acum aș putea ajuta sau aș îndruma un copil să aibă o viață foarte faină. Dar totuși... Am înțeles. Frâna de mână e trasă. Am înțeles. Mulțumesc mult, Cătălin. Mare drag, cu plăcere. Asemenea. Și o discuție foarte, foarte faină. Asemenea, mai facem. Mulțumesc frumos. Cu drag.